Salut, lume, eu sunt Chris și azi să jucăm un meci de LOL. Hai să începem, adică nu începem până nu încep milioanele. Ok. Hai să plecăm și noi la luptă. Suntem cu Daria. Salut! Jucăm cu Warwick. Ok? Jocul joc cu un de ăsta, un campion Warwick. Ah. Opa. Ce-ai făcut? Am lag aici și nu mă pot lupta cu ăștia. Dar cât durează un match de obicei? Cam o oră. Cam o oră? Da. Eu. Hai că nu trebuie să stai tot match-ul. Da, tot match-ul filmezi. Da. Păi, bine, întrerupere. Că mă bate. Nu. Mai am 6 viață. Bravo. Hai să ne eliberăm o magie aici și să ne retragem un pic, să ne regenerăm. Așa, hai că ne regenerăm deja. Prima victimă. Auzi, Daria, prima victimă. Ai omorât pe cineva? Nu. Da, imediat o să ucid. Da. O să asasinez. Primul meu dublu asasinat o să fie. Bravo. Sper. Hai, da. Nu. Ia uite, cum fuge ăsta? Ce? Uite cum fuge. Nu închide, că trebuie să faci ceva. Ok. Opa. Doi. Da. Au. Nu. Ai murit, bravo. Mersi. Mai poți să intri iară în luptă. Da, păi da, că te respawnezi. Mamă, deci eu aveam magia deblocată și eu am uitat să mi-o folosesc. Ai dat vreodată pentakill? Da. Da. E greu? Un pic. Hai, da. Un pic mai mult. Mă durează mult. Da. Au. Darie, Da? chiar în momentul ăsta mă lupt cu minionele. Și acum au venit unul și trebuie să îi dau. Am ucis un inamic. Chiar mă gândeam că ai murit iară. Nu, am ucis pe cineva. Yes. Bravo. Nu am să facem un dublu asasinat. Numai că nu prea am șansă, cam minime. Opa, un aliat a fost ucis. Bă, nu văd lupta. Cred că mor. Lupte sunt pe timpul. Ce? Lupte îți pe timpul. Păi da, o echipă versus alta. Da. Și mie mi s-a mutat ecranul și... Hai, daci. Ai auzit ce a zis?
Nu. Mi-a zis ăsta, campionul, că le simte duhoare. A, Foarte da, tare. la auzi? Păi în română, mi l-am pus în română. A, și-o scris pe chat sau cum? Nu, ăsta meu, campionul meu, A, cu microfon. și vorbește? Da? Da, e un băiat sau ceva? Păi sunt mai mulți campioni. De exemplu, eu am un lup. Hai. Mamă, cum l-a lovit pe ăsta. No, pe care mă bag? Pe care vrei? Hai da, bate-l. Și-am omor. Ai murit? Nu, numai că nu cred că trăiesc prea mult. Ha. Nu muri, fii curajos. Nu. Am Ai murit. murit. Da. Ce ți-a zis? Cum am putut. Și era așa lău. Cum era? Era slab. Avea câtva viață. Mă mai auzi ca lumea? Da. Bun, că am dat pe difuzor. Ok. Tuf. Hai dați. Minionele. Atacă minionele. Aoleu. Dar ușurel, știi? Deci să luptă unul aici lângă mine. Mamă! Ai murit iară? Da! Nu cred! Da? Da! Nu pot să cred! Wow. Cum a făcut așa? Ce? Care i-a distrus tureta? Ce? Asta nu știu. Cristi, eu cred că ies. Ok. La pa! Salut! Că am rămas doar noi. Jucând LOL. Și murind. LOL. Da. Hai aici. Cum? Hack. Oh, good, hack. Mă mare de one shot. Ce asta? Aha. Drăguț. Unina mega nenea break. Nenea break. Adenea break. Cumpără de tot banii. Tuf.